Și când se lasă seara peste cartier, vine dimineața și totul la fel. Și când se lasă seara peste cartier, mă gândesc la mâine, vreau să voi de el. Pentru următoarea piesă, poate a treia piesă și prea devreme, dar nu pentru noi. Uite-te în stânga ta, uite-te în dreapta ta. Face din față până la pupitru. Eu fac regula pentru că astăzi sunt arbitru. Ei, eu, Mișa, zile cine a câștigat? Păi cred că publicul ăsta a jucat. Nu există stânga, nu există dreapta. Așa mi-a zis mie o profă când eram a 7-a. Nu există stânga, nu există dreapta. Așa mi-a zis și mama, fix așa mi-a zis și tata. Seară frumoasă! Păi frunzuliță, trei spicere, băi băiete, băiețele, ce n-ai roadă ca să-i bere. Acum cu carpați, mă iubesc surorile și frați. Am unde să-mi auzi vocea, cu muzică pentru viitor din Dobro. Încă acolo mare. Acum e până de asta. Mai rog o dată. Dați. Excelent. 10. Sucar! Sucar! Pe cine lăsăm în spate acasă? Poate scoate cineva un aparat de filmat. Mă ajută fratele Afo. Despre ce e vorba? Dacă tot plecăm de acasă, măcar să audă la mic unde e. Băiatul meu mic îl cheamă Cruia. Ăla mare e Mișa, îl cunoaște, o să cânte. Dar la mic e Cruia. Și vreau să-i țipați numele ca să știe fix unde e tasul la ora asta. Să nu se întrebe în altă parte pe unde e. Sunteți ok? Filme steagă? Cruia! La 3! 1, 2, 3 și... Doamne, o să iubească asta. Voi jur din tot sufletul, o să iubească asta. Mulțumesc! Dacă asta mai... Sucar! Pot să prezint trupa? Aș putea prezenta trupa? Mulțumesc! Inu, Bogdan, în primul rând, oameni care se organizează de mult timp aici. Să nu mă spune Cătălin, Marius, oameni care aduc trupe pentru voi de multă vreme, cel puțin 10 ani. Dragoste pentru oameni care deschid drumul. Radu Laer Dobra la sună. Mare aplauze. Mulțumim de suflet. Nu-i antrenească că omul poate, ca zic așa. Dragoste Bogdan Taică, mulțumim din suflet. Dragoste Zoom. Dragoste, frățărul, Cuscru, la inimă, cine știe. Faceți gol pentru... Asta e partea nevăzută a lunii. Cea mai importantă de multe ori. Faceți aplauze. Știu că nu se știe, dar eu o spun. Nu se știe, dar eu o spun. Partea nevăzută a lunii. Cea mai importantă de multe ori. La Tobă, din Timișoara, faceți gol pentru Radu Pielaiu! Țambal, București, Matei Vasilescu. Chitară, bariton, Bușat! Gabi Caval, suflet. Turnic. Vorbim de intro. Apo! De ce e vorba? Corabia Oltenia, Ioana Milculescu! De ce e vorba? Voce, suflet, dobă, trâmbă și n-am cuvinte. Faceți gol pentru premii! Dragi! Faceți gol pentru familia Alexei! Faceți gol pentru Motanu! Și acum faceți gol pentru coloana vertebrală în Superbas, DJ-ul nostru în continuare venit din hip-hop. Trebuie să anunț asta. Paul pe venit de la Dunăre din Galați. Un zgomot! Cu asta noi încheiem. Vă mulțumim din toată inima.